Miau, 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 miau. Se încinge atmosfera. Mr. Juven și Mirela. M-am săturat să-mi spui mereu cu ce să mă îmbrac și să îmi repeți mereu ce prieteni să-mi fac. Nu-ți place când mă maghez și când e să mă distrez, când e singură în oraș, ți-e cam frică să mă lași. Cine te crezi? Viața mea s-o controlezi. Oare câte femei au stat lângă un așa bărbat? Câte femei au stat, au supărat? Ce figuri tu? Cine te crezi? Viața mea s-o controlezi. Oare câte femei au stat lângă un așa bărbat? Câte femei au stat, au supărat? Ce figuri tu în cap? Ce figuri tu în cap? Auzi, știi ceva? Tot îmi zici să te las Te crezi cumva la tine acasă? Te crezi la măta? Ai niște prietene, ți-am mai spus mai lasă-le că mă faci dracu de râs. Mă întreb cine-s eu? Ai uitat să prietenul tău și nu faci la capul tău. Tot tu ești isterică, te crezi ușe de biserică.